Astăzi am zis că o să arăt cum poți să calculezi radicalul folosind căutarea binară. Sunt mai multe metode pentru a calcula radicalul, printre care și funcția SQRT din CMath, dacă incluzi libreria CMath. Să ziceți, vă rog, dacă se aude, dacă nu se aude ok sau nu se vede ok, ca să... Și SQRT de orice număr. 100, AOTX, afișează pe ecran 10. Doar că anul trecut la admitere, nu o să prezint problema toată, că o să dureze până explic efectiv ce e de făcut, dar, pe scurt, trebuia calcular radicalul unui număr, parte întreagă din radicalul unui număr. Doar că la admitere la Cluj nu ai voie să folosești funcții predefinite de către... Nu poți să folosești librării adiționale în afară de OStream, FStream, cam atât. Deci nu aveam acces la funcția asta SQRT. Și, na, având în vedere că n-aveam voie cu funcția asta SQRT, trebuia să fac în așa fel încât să-mi calculez radicalul fără funcție. Erau două metode. Prima metodă și cea mai simplă metodă. Hai ca să scot simetul ăsta să bag în pereți lumea. Prima metodă era o simplă parcurgere, să zic că citesc un număr de la tastatură și vreau să-i calculez radicalul. Un for de la 1 până la radical din număr. Mai mic egal decât x plus plus i. Și ăsta la final, aici era parcurgerea până la radical. Dacă a egal cu sqrt din b, matematică, înseamnă că a ori a este egal cu b. De aici i ori i mai mic egal decât x. Și am pus punct și virgulă ăsta la final pentru că nu am ce să fac în for. Ori pun acolo de goale, ori pun punct și virgulă la final, e același lucru. N-am ce să fac în for. De asta las să ruleze până se termină. La final, obțineam... În i obținea radical din x sau radical plus 1 din x. Cred că radical plus 1 din x. Și să testăm. Pentru 100 afișează 10. Pentru, să zic, 26 ar trebui să afișeze 5. Și asta era prima metodă. Care e complexitatea? Complexitatea e SQRT din n. Pentru că merge efectiv până la mă rog, e SQRT din x, dar complexitatea de obicei e n. Mergi până la radical din n. Deci dacă am avea 1 milion, x egal cu 1 milion, am face SQRT, stai ca să pun comentarii aici, nu mai indentez aiurea, SQRT din x este, nu știu dacă e pătrat perfect 1 milion, sincer. SQRT într-un 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1000. Deci făceam aici 1000 de pași. Dar exista o metodă mai eficientă care avea complexitatea log n, log 2 din n, căutarea binară. Deci metoda asta, dacă aveam 1 milion, făcea, dacă x-ul citit de la tastatură era 1 milion, făcea 1000 de pași, dar căutarea binară pe care o să o implementez face log 2 din 1 milion, 1, 2, 3, 1, 2, 3, care sunt 20 de pași. Și automat chestia asta e mult mai eficient cu o căutare binară. La admitere se acceptau ambele soluții, ambele erau punctate la fel. Deci nu era niciuna punctată mai mult decât cealaltă. Simularea era punctată mai puțin pentru că problema se putea face și printr-o simulare. Și e o diferență mare de la 1000 de pași la 20 de pași. Cum facem chestia asta? Căutare binară. Binară se împarte la 2, întotdeauna e o împărțire la 2, de asta e log 2 din n. Pentru că împărțim întotdeauna la 2 și înjumătățim cum se cheamă, intervalul în care putem avea soluția. Întotdeauna îl înjumătățim. Avem stânga, dreapta și mijloc. Ne căutăm în mijloc. De exemplu, avem axa numerelor, să zic. Aici este 0. Hai să fac. 0 și aici să zic că e 20.
Și, na, zic că o să caut radical din 16, care e 4. Bine, eu nu știu că e 4, trebuie să-l caut. Și verific. Intervalul meu de valori este de la 0 la... De fapt, hai să zic că e 16 aici. Dacă caut radical din 16, aici capătul din dreapta o să fie 16. SQRT-ul nu o să fie niciodată mai mare decât număr. E, în cel mai rău caz, o să fie egal. Dacă... La 0 la 16, pur și simplu, căutare binară, asta e stânga. Asta e dreapta. Și salut. Și mijlocul este stânga plus dreapta împărțit la 2. 0 plus 16 împărțit la 2, 16 împărțit la 2, 8. Și acum calculăm. 8 ori 8, mijloc ori mijloc, cum e față de 16? 8 ori 8 e mai automat mai mare decât, este mai mare decât 16, automat, sigur, nu pot să am soluție aici. Deci intervalul meu de valori devine 0,8. Aici pot să-mi găsesc eu soluția, intervalul 0,8. Căutare binară și la numerele de tip float sau trebuie neapărat pătrat perfect să fie? O să implementez după aia și cu floating point. Numai că acum vreau să explic cum să facem cu partea întreagă. După aia o să facem și numere cu virgulă. Ok, deci 0 cu 8, acum avem intervalul, împărțim din nou 0 și 8, 4. Cum e 4 ori 4 față de 16? Egal. Da. Am găsit soluția. Așa funcționează. Dacă aveam aici, de exemplu, da, nu mai au un exemplu, că ne lungim prea mult și destul am explicat. Ok. Hai să și implementăm. Deci, după cum am zis, citim un x, avem 3 variabile. Stânga, dreapta și mijloc. Stânga o să fie inițializată cu 0, că acolo pot să am primul pătrat perfect în cazul în care x e 0. Dreapta egală cu x. Și acum o să începem căutarea binară. Dacă vrei, vii, mai facem, nu e nicio problemă. Cât timp stânga este mai mic egală decât dreapta, calculez mijlocul. Mijlocul este stânga plus dreapta împărțit pe 2 și verific. Cum este mijloc ori mijloc față de numărul meu, x? Este mai mare, mai mic sau egal? Dacă e egal, automat am găsit soluția. Deci trebuie să mă opresc. Dau un break. Dacă este mai mic, mijloc ori mijloc este mai... De fapt, aici am luat cazul de mai mare. Hai să facem cu mai mare. Mai mare decât x. Înseamnă că trebuie să mut dreapta. Când dreapta nu mai pot să am valori, trebuie să aduc dreapta mai la stânga. Dreapta egal cu mijloc, minus 1. Pentru că știu că pe mijloc nu pot să găsesc soluția, având în vedere că mijloc ori mijloc e mai mare. Else, stânga egal cu mijloc plus 1. Numai că aici mai avem o variantă când să oprim while-ul. Că în cazul de față, 16 era pătrat perfect. Dacă era 17, 4 ori 4 e mai mic decât 16. Dar dacă ne uităm la următorul număr, 5 ori 5 este mai mare, scuze, 4 ori 4 e mai mic decât 17, dar dacă ne uităm la următorul număr, 5 ori 5 e mai mare decât 17. Deci știm că 4 este parte întreagă din radical. Deci avem aici și alt caz, dacă mijloc ori mijloc este mai mic decât x și mijloc plus 1, nu știu ce am, da, ori mijloc plus 1 este mai mare decât x. Înseamnă că cumva radicalul e între alea două elemente. Eu trebuie să le iau pe ala din stânga, având în vedere că am nevoie de parte întreagă. Ok. Și afișez mijloc. Hai să vedem dacă merge. 100. 16. Și după cum am zis și 17. Ok. Deci funcționează. Asta e strict pentru problema care era de rezolvat la admitere. Acum o să facem și cu floating point. Ce înseamnă floating point? Este efectiv decimal. Decimalul e un număr. Radicalul nu e chiar pătrat perfect. Nu e întotdeauna un număr natural. Deci e și un număr cu virgulă. Cum am zis, 17. La 17, radical din 17 e 4,12311. Mult. Număr rațional. Ca să demonstrăm chestia asta cu căutare binară, ca să o calculăm, în matematică, două numere sunt egale în cazul ideal în care a minus b egal cu 0, dar nu întotdeauna.
Mai există și cazul în care a minus b e mai mic decât o eroare, o variabilă de eroare, care e super mică. De obicei 0, mulți de 0 și 1 la final. Deci o să setăm variabila asta și o să găsim ca diferența dintre variabile, dintre mijloc și x, să fie mai mică decât e ăsta. Ca să modificăm, deci asta e prima parte a codului. Ca să modificăm chestia asta, o să avem nevoie totodată de double, ca să scoți fie numere cu virgulă, e-ul nostru care să fie egal cu 0, mult. Deci cu cât e mai multă, cât sunt mai mult de 0 aici, cu atât o să fie mai exact, mai exact calculul nostru. Ok. Acum trebuie să modificăm ceva. Asta cu totul o să iasă, că nu mai avem nevoie de parte întreagă. În mijloc ori mijloc, minus x, de fapt abs. Avem modulul numerelor, să fie mai mic decât e. Dacă e mai mic, înseamnă că am găsit. Nu că trebuie să includ libreria pentru abs. Met, nu e float, de ce double? E double că are mai multe decimale. Float are mai puțin. Primi exact cu double. Ok, în rest cred că rămâne la fel. No, asta e că aici nu e plus 1, că ar fi prea mult. Nu mai știu ce am pus aici, cred că e. E, mă acos dureze puțin mai mult asta. Că nu inițializat, ok, hai să vedem. Pentru 16, 4, ok, că e pătrat perfect. 4, 1, 2, 3, 1, 1. Dacă mai pun niște zerouri aici, ar trebui să iasă și mai lung numărul. Nu iese mai lung numărul, da, nu vrea. O să fie long? Bă, da, adevărat. Ideea e că e mai eficient decât să faci cu for. Eu doar am vrut să arăt cum să faci votarea binară întreg, după aia cum să faci cu floating point. Dacă vreți, cum să faci radical de ordin n din ceva. Nu mai radical de ordin 2, că acum e doar radical din ordin 2, faci radical de ordin n. Și ce singura chestie pe care trebuie să o modificăm? Calculele astea, mijloc ori mijloc, mijloc ori mijloc, mijloc, să fie mijloc ori mijloc, ori mijloc de n ori, care vrem să fie ordinul nostru. Doar că chestia asta nu e eficientă, iar e o de log, o de n, unde n e rădăcina, e, cum se cheamă, ordinea radicalului. O de, da. Putem face ridicarea la putere în timp logaritmic, de pe infoarena. Problema lăgăput. Și să facem și pe aia, să facem și pe aia. Numai că o să avem nevoie de ceva puțin mai diferit. Hai să punem tot asta într-un double ans. Așa. Înlocuim peste tot mijloc ori mijloc, mijloc ori mijloc ans. Replace. Așa. În loc de ăsta, hai să vedem dacă merge. O să facem următorul. Ok. În loc de ăsta o să facem... N-ai voie cu pau. Nu facem cu pau. Stai calm că nu facem cu pau. Ba da, asta am zis. Că o să calculăm puterea radicalului cu radicalul la puterea timp logaritmic. O să facem aici lg put. R N stai să vedem ce ne trebuie. Ne trebuie la ce putere ridicăm, ce variabilă ridicăm, la ce putere ridicăm. Și o să avem de citit aici pe lângă un N. N-ul trebuie să fie int, că e cam greu. Mă gândeam cum să faci radicalul de ordin decimal, gen să aparțină lui Z, N-ul, dar nu prea posibil să ridici la așa ceva. N-ai voie, Vic. Așa. Double. Putere log. Double. X. Ups. Double. X. Int. N. Așa. Dacă N e 1, cazul acceptate. Nu. Dacă N e 0, return 1. If N e 1, dar nici nu e nevoie să fac asta, că o să fac chestia asta acum. X egal cu putere log. Acum, ca să fie eficient, să înțelegeți ce înseamnă ridicare la putere în timp logaritmic,
Mai bine scriu aici. A la puterea A10 poate fi scris ca A la A5, ori A la A5, că se adună puterile. E, și A la A5 se poate scrie ca A la A2, ori A la A2, deci 5 pe 2, 5 supra 2, ori 5 supra 2, ori A, că e, na, e impar. Asta înseamnă ridicarea puternică în logaritmic. E ceva super, super simplu. Deci X, N împărțit la 2. Ideea e că eu calculez doar o jumătate din asta, nu mai calculez tot. Doar o parte. Calculez aici doar A de 5, aici doar A de 2 și din ce în ce mai scurt. Și înjumătățind aceeași complexitate. O de log N. Totdeauna când împarți la ceva, dacă se împarte constant, e logaritm baza puterii, baza la ce ai împărțit. În general doar 2 am văzut în programare. Nu știu dacă am văzut vreodată alt număr. Cred că mai este și 3. Dar cred că odată l-am văzut și ăla la un algoritm super ciudat. Dar în rest e log 2. Și aici am calculat. Hai să pun tot așa. Double ANS. Că am nevoie de X în continuare dacă mulțesc cu impar. Dacă N este par, o să am ANS ori ANS. Return. Deci cazul ăsta de aici. Altfel o să returnez ANS ori ANS ori restanța de aici, de la număr impar. Deci ori X. Ok. Și cred că atâta. Putere log. Ia să vedem. 2, 17. Obținem același rezultat. Hai să vedem dacă merge și pe 2, 100. Opa. Stai că nu prea dă bine, băieți. Nu știu dacă vedem. Nu, e prea mică diferența ca să fie luată în considerare. Hai să vedem ceva nașpa, gen radical de ordin 100 din un număr super mare. Instantaneu l-a făcut. Bine, stai, nu. De ce? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu știu unde scoate alea de la final, dar în rest, măcar eu o să-ți... Mai dar... Ia să pun 1 aici, cred că o să dea cel mai mare rateu ea. Ups. E clar. Aveți grijă cu eu ăsta. Dar dacă vreți, salvez codul aici și vi-l pun. Stați așa, vi-l trimit pe paste. Îl aveți aici în chat în caz că aveți nevoie, vreți să arătați la un prieten. Da. Bă, chestia asta o să vă ajute foarte mult, mai ales la o admitere. Să știți, căutarea binară e esențial. Asta cu m-am făcut eu acum cu foarte multe decimale, nu să fie vreodată, doar ca să vadă ce puteți face mai mult căutare binară. Dar căutarea binară e foarte folositoare la admitere și la interviuri, nu doar la admitere.